Avem una dintre cele mai speciale mașini de la eveniment, mașina lui Puia, și nu e Puia care cântă, e Puia care face mașini. Spune, domnule Puia, despre ce mașină este vorba? Volkswagen Scirocco din 1987, Motorizare? 1.8 turbo. Oh, 350 de cai am înțeles, nu? Am înțeles că acest semn din față, eu te-am întrebat prima dată, că ce cu doi iepuri care și-o dau în spate? Este modelul de America de GTI. Mai este unul, așa sunt doi și mai au 3 pui după ei. Nu foarte multe motorul, un pic la interior, are Airlift, ok. BBS RS, am dat 2500 de euro. Vă că e o trapă care nu se deschide, nu? Da, așa am cumpărat mașina, voi schimba plafonul. Băi, băiatule, ce e Am aici? pus digifizuri. Astea sunt ceasurile la care costă foarte mult și foarte rare, nu? Da. Te aștept cu ea la filmat, sincer. Când ai timp, Mai am un pic și o să vin, da. revenim cu alt interviu. Like pentru domnul Puia și al său, Scirocco, super tare. Dragomir aici, Claudiu. Cine sunteți, mă, voi aici? Toporul. Eu. Eu cine? Care a făcut mașina? Tu ai făcut mașina asta? Pe cum ai făcut-o? Ce ai făcut mai exact? Tot, din față până în spate. Și când spun tot înseamnă așa, tinichigerie, mecanică, tot. Dom'le, dar unde vreți să ajungeți cu Dacia asta? Văd că i-ați pus și o glință de asta de E36 și asta. Urmează o 86 culoare, nu știu exact ce culoare, Da? dar Deci mi se pare Dacia s-a dus la alt nivel. Mi se pare că varianta asta, Martini, nu? urmează una cu ceva unde cu crezi că au Japonia, cu... La mine. Păi la noi în club și cum este, a avut Radu, a avut Adi, acum are el, știi? Și după aia trebuie să dau următorul. Ah, ok, le schimbați de... După Narghita are. Da? Și m-a pus pune cu fructii fresh. Foarte tare. Hai, dă-și tu aici o pedală să auzim cum se aude și Dacia asta. Vină, Madi, filmează puțin Dacia și după aia filmează E92 ăsta.